povestesc colecții despre eBay, despre PayPal, pe leacă, așa despre sistemele astea într-un fel virtuale, unde poate șchiri ceva, unde trebuie să le cunoști, короче, trebuie să fii la curent cu dânsele, ori trebuie să fie o școală pentru tine, poate, așa din punctul meu de vedere, care să vină în America, ori care are возможность acolo din Moldova să acolo sunt niște chestii, poți deschizi niște conturi, короче, sunt acolo, variante pățanii fac și ne tare vrei de pildă, așa vedem să ocup cu puneaua asta, dar dacă tu crezi că tare vrei și dar nu te ocupi cu puneaua asta, reprezentant că nu vrei îndejuns, știi, ia ca așa. Așa că interesați-vă dacă vreți să vă apucați, pentru că sistemele astea, băi, n-ați vă navariți tare mulți bani. În orice caz, e ca aici în America vorbesc, tot standardele americane, tot. Tu dacă ai să vii ca moldovan în pașă, nu cred că ai să faci milioane pe eBay. Pe eBay, care își fac banii oamenii care lichidează produsele. Sunt foarte mulți oameni care acolo ele se numesc wholesale, da? Ei cumpără, короче, optam produse lichidate de la rețele mari de magazini electronice, de instrumente, de piese, de orice, короче, se lichidează, haine, orice. Și ei, короче, au contract cu companiile astea. E că de tot Walmart are contract cu o companie care lichidează toate produsele și compania și care lichidează produsele lichidează prin, îi se numesc reseller, короче, перекупщики, ia ca și reseller, pericupșici. Și pericupșii ăștia, короче, vând prin canale mai mici de amul. eBay vende pe ori acolo, pe Overstock vând, ori pe Buy.com, pe acolo, pe Marketplace undeva se bagă pe câte platforme. Короче, voi ați înțeles, vă, cei care e pricolul. Și ei fac bani, pentru că acolo costul lor la produs e foarte mic de obicei, pentru că lichidările astea se fac nu pentru obținere de profituri, de margine, dar pentru reducere de costuri, de cheltuieli, adică. Sau cheltuieli mai mici, короче, firma să aibă. N-are ce faci pe produsul ăsta. Și fac bani, короче, ăștia care au producție proprie. Dacă tu ai ceva acolo, nu știu, dacă tu ești pațan, dai de pildă, ai 30 de ani, croșetiezi de pildă, dar ori împletești puloveri, ori fulari împletești pentru fete, de exemplu, ca așa o teagă. Dacă așa ceva se prețuiește, munca asta, da, individuală și nu, конечно, dacă ai gusturi bune, dacă produsul ceva și cere, nu cat какой-то. Ori sunt care fac, de pildă, este așa ceva și în America, să vă uitați pe YouTube numai decât, este 3D printer, printer care printuiește în 3 dimensiuni. Dacă JLN are așa ceva, să vă uitați acolo pe YouTube, JLN are o передаче, tamană numiți printerul ăsta, care printează în 3 dimensiuni. Doar din fel de plasmasă, întrâns, și el tot așa o головка care ca la printer de cerneau, numai că plasmasă ăsta se întărește deodată, și el pune în straturi așa, și îți faci un obiect în 3 dimensiuni, vezi acolo fac motoare, mini, știi? Poți să iei un motor 1 la 1, de pildă este în scară normală și să o faci într-o scară mai mică, de pildă 1 la 18, 1 la 56 să o faci așa. Și el pe tot lucrează, știi? Tot așa să aibă fix aceeași funcție. Și ahuienă e temă, короче, fac prototipuri acolo. E ca așa ceva, de pildă, că să iei așa un aparat, el nu costă scump, asta e viitorul, короче. Acolo e pățanii ăștia care fac printerele este și oamenii care încheiem asta, îi zic undeva în următorii 10 ani, fiecare să aibă așa printer acasă. Păi poți scoți la printer посуда одноразовая, curculiță, la obiecte sunt ahuia, jucăriele, băi, ți-ai scăcit CAD image, da? Imaginea asta în 3 dimensiuni, ți-ai scăcit-o de pe internet la obiectul care vrei tu, o zăpceastă acolo ceva care se poate făcut din plastic, de pildă. Poți scoți, dar și alte materiale astea, nu din plastic, de pildă, și așa, nu poți face, de pildă, zăpceastă normale, poți face prototipuri, de pildă, oriceva. Oare că, de pildă, acolo arăta, JLN arăta un exemplu unde cineva i-a adus o piesă stricată și el a putut să scaneze piesa asta stricată și să o pună la printerul ăsta și să scoată piesa asta ca întreagă și el pe desenă o reparat-o, o scos-o la printer și am luat un образец. Și cu образец ăsta te duci la tocări, de tocări poate scoate de concret de metalul care vrei tu. Короче, aici posibilități sunt infinite. Oamenii вообще acolo fac niște, sunt rupți полностью și interesant și curios de tema asta. De printerele, să vă uitați pe YouTube și debilism, băi, și sunt timpul, băi, în lume cu revoluția asta, cu printerele astea să acuiți și voi. Și nu sunt tare scumpe, короче, spațanii astea spun eu, ca și tare accesibile pentru oameni, tare de grabă, короче, așa că și este cu acolo, Moldova. Și apoi știi cine faci ruble. E ca acasă, de pildă, tu te strângi în garaj de hlam, tu hotărât odată an, în loc să faci garaj sale, să faci așa un eBay aukțion, să inventarizezi pe ce ai tu, să fotografiezi pe tovarul care l-ai tu, să nu vin zartare, baterii vechi, zarieci vechi, telefoane vechi, poate acolo.
дай niște telefoane vechi, ori haine vechi, ori, blea, și mai vechi și nu-ți mai trebuie, короче, put să foc și-o pui pe eBay, короче, dar iată începător, eBay de obicei îți dă, короче, niște aukțioane în șarul la început să listezi, că ești novinchi, n-a să-i fut 200 de aukțioane în șarul. Și ai să vezi, короче, și poți și chiești, înțelegi, și îți poate de făcut și nu-ți poate de făcut. Și ăștia fac bani, короче, dar tu dacă vrei, de exemplu, să înșezi pe seta că tu ca persoană individuală ai acolo, de exemplu, în buget de vreo 3000 de baxuri, așa, ai 500 de baxuri la început, допустим, tu ai acolo vreo 300-500 de baxuri la început, să te gândești, bля, ce să fac 300-500 de baxuri pe eBay? Vezi că și tare greu, короче, este acoperi, la început e și în minus, garantiez. N-ai să te gândești pe любом. Ai acolo, sunt excepții, bă, dar doamne să fie excepții cât mai multe. Dar n-ați va veni la toate comisioanele, la cum se percepe ele, la cât de des percepe, eBay și PayPal e și companii, короче. eBay a cumpărat PayPal-ul, cam de mult, în 2008, наверное, au cumpărat-o. În 2006, nu mai țin. Și ei, dacă și oamenii trebuie, ar trebui să perceapă un singur comision. Odată să taxeze. Că te taxat odată pentru o vânzare, independență de preț, care plătești atât. Și e uitat de dânsa. Dar tu nu, tu plătești odată când listezi, cu item ăsta la vânzare. Tu nu plătești, короче, când nu-l vinzi, trebuie să perceapă așa o comision se numește Final Value Fee. Comisionul este independență de sumă de vânzare. Adică tu când listezi aukționul, tu încă nu știi care și comisionul ăsta. Dacă aukționul tău s-a vândut de până pe 1000 de baxuri, o să vezi că plătești comisiunea acolo vreo 80 de baxuri. Dacă în momentele astea tu nu ai stăștezi de dată, că nu știi cât să se vândă. Deci să ai închipuire de cât să vândă aukționul ăsta tău. Și apoi, eu nu zic când cumpări la tine și ca să transferi ții banii pe PayPal, care tot pe firma eBay-ului. Ei iar te fut pe tine odată, care vă prinde 33% acolo, sunt diferențe. Dar vreo 3% așa în medie, te fut pe PayPal iară, короче, transferul ăsta de bani, dintr-o parte în alta. Și apoi parcă te gândești că e gata, ladă acolo, nu făcut în dejun, stai zaibist. La sfârșitul lunii zine bilul, короче. Și că este Final Value Fees, care aveau cele mai mari comisioane, вообще, din toate este, reprezint Final Value Fees. La sfârșitul lunii te pocnește. Deci la început așa te nervezi, așa vinzi de vreo 1000 de baxuri și ai de ieșit așa pe своих acolo cu niște telefoane, poate cu ceva acolo, cu niște PSP de astea, da? Game, consolurile astea de jocuri, короче, PSP, Sony PSP, doar niște Nintendo ceva acolo, 3D. Și ai să faci acolo vreo 100 de ruble navar curat, poate, și pe când să zapizdească cu un video 120, apoi să te gândești că, blea, nahuia. Dar știi că la început toți așa fac, toți care vând acolo așa, succes, multăți așa la început au fost. Așa că să depinde tine dacă să ai de jos motivație să văjăviești, la toate încercările astea cu eBay la început, dar n-ai să văjăviești. Aici și naglă, îți blochează contul, deodată îți zic, nu-i cont să începi cu variante simple. Pe eBay, короче, eu vă repet tare mult fraza asta, să țineți minte. Și nu credeți că noi care am venit din Moldova, короче, care am fost educați în toate Sovietskii Союзul ăsta. Și вообще eu, 90% наверное, din teritoriul de planetei Pământ, cred că sunt mai pizdoși ca ăștia care lucrează la eBay, ori ca ăștia care lucrează la Google, ori care lucrează la Visa, ori la companiile astea care privin fraudurile de carduri și așa mai departe. Voi să nu credeți că sunteți mai pizdoși ca dânsii. Băi, e stare deștepți, короче, și ățanii cei care au fost mai deștepți ca tine, de pildă, da? Lucrează mu acolo. Dar cei care sunt mai proști, apoi încearcă să-i fut pe cei, короче, постоянно, că așa e lupta asta. Și voi trebuie să vă gândiți de cui parte trebuie să știți, băi, ori știți de partea una, ori și partea altuia. Că mi pare că știți decizia noastră și corectă, dacă știți de partea cei care vrei să-i fut pe Google, ori pe eBay, ori pe PayPal, așa mai departe. Care și faceți правильно, pentru că și правильно spune făcut o leac de ruble. E toată la început, короче. La început să te motivezi așa, poate, acolo, să te jumădeană, să înțelegi acolo, să ai vreo 10-20 de aukțioane vândute, că eu chiar am un pațan care s-a lansat și tot așa la majoritatea lecuței acolo i-am dat niște savieturi, cum să deschidă conturile, короче, cum să facă. I-am povestit despre fizurile astea, despre comisioanele astea, da? Despre toate cum să pravlești, короче. El nu e din America, el e din Europa, короче, pațanul și niciodată nu a făcut așa cu ea. Și asta a fost vreo câteva luni în urmă și cam câteva zile în urmă am trecut însă el suspendat account-ul, короче, că multe движения de ему. Vindea acolo niște aukțioane care nu le avea, короче, punea tot staff și pe și am zis, bă, nu punea staff și pe aukțioanele tale, că acolo moldovanii de azi gândește, bine, dar pe eu sigur pe aukționul meu spun staff, că și să nu umflu nici price-ul
Что se vinde mai scump, короче. Așa, короче, движение și suspendat accountul. Dar dacă e suspendat de la eBay, foarte greu să găsești metodica să mai faci un account cu eBay-ul, короче. Trebuie să ai acolo un bancar, altă adresă, îmi pare că acolo, îți fac în cerul spисок până adresa ta, îmi pare că acolo. Nu, poate pățane sunt, eu n-am avut nici un account suspendat până acum și bada prost, cum zice, și nu vă recomand nici vouă, короче. Așa că faceți правильно. Și așa doi pățane, că vă zic o punea, ce am observat eu. Eu des tot așa să mă împart cu informații de astea cu voi. Eu când scriu mie, da, pe licic acolo, pe Одноклассники, pe Facebook, короче, scriu, că bă, dacă eu cândva vedem движение pe AdSense, pe AdWords, de pe mă răzbăresc cu Google-ul ăsta de pe acolo, da, eu chiar zic că am nevoie de ajutor acolo, ori ceva private, așa, mai scriu la vreunul și îmi spun și să răzbăresc ei, короче. Și e că mulți spun că au avut accounturi cu AdSense și eu blocat accountul. Și nu că mulți, dar toți care grăiesc, toți au avut accounturi suspendate. Bă, dacă ați găsit o metodă, că Moldova să poți să ai un account AdSense, bă, ești молодец și ești beneficiază de huneaua asta cât poți, dar dacă să încerci să-i fuți prin clicuri de astea fake, ori prin răscuturi de site-uri de astea levăi, короче, prin black hat, короче, cine se răzbrește. Știți că pun nas și bă, вообще, din toată huneaua asta. Вообще nas și bă pun, dar îți vă blochează. Și, короче, cu Google, chiar și că eu am зависnut mult forurile astea, black hat, вообще. Și care vor să bagi în tema asta, vă sfătul, băgați-vă din tăi un forum, știți, вообще, și fel de informații există. Și ați vedeți că cu Big Brother, cu Google, nu se bagă nimic, короче, nu trebuie să lupte. Nu-i niciun pont, короче. Eu vă zic asta de-amu, că reально nu-i pont acolo. Tu nu poți și mai deștept că dâns și calțul, e chiar angajat, că ne de dată, înțelegi, să lucrezi acolo.